17, numai la Realitatea TV. Veste proastă pentru administratorii teraselor și cluburilor de fițe de pe malul lacului Herăstrău. 7 hectare de teren din parcul Herăstrău vor fi înapoiate municipalității, care a câștigat astăzi unul dintre cele mai importante procese cu ei. Curtea de apel București a hotărât printr-o decizie irevocabilă că terenul de 7 hectare din parcul Herăstrău a fost trecut ilegal din posesia biroului de turism pentru tineret în proprietatea unui grup de firme controlate de omul de afaceri Bartolomeu Finis. Suprafața în litigiu este una dintre cele mai râvnite zone ale capitalei, cu terase, baruri și restaurante considerate de lux. Iar luxul se vede încă de la intrarea în parcare, unde niciuna dintre mașini nu este mai ieftină de 40.000 de euro. În zona ai ocazia să dai nas în nas cu parlamentari, indiferent de culoarea politică sau de vedete. La o cafea, nu? Dar știți că toată suprafața asta a fost... Cum vi se pare toată situația? Nu comentez. E decizia instanței și e pusă în practică. Și primăria nu mai lasă cafenelele? Păi să le lase, normal. Păi noi unde mai mergem? Ieșim în parc doar la plimbare? Poți merge oriunde să bei un suc. Nu trebuie să vii la Herăstrău, neapărat. E un parc. Mai repede trebuie să agrem verdeața. Așteptând certificatul de grefă și hotărârea definitivă trimisă primăriei, să putem începe o inventariere atentă, la clădiri mă refer, o să le cumpărăm cu justă despăgubire pentru a le folosi în continuare. Celelalte care n-au autorizație, pa! Afacerea prin care municipalitatea pierduse terenul din Herăstrău a fost considerată dintotdeauna drept una dintre cele mai controversate tranzacții imobiliare din capitală. Terenul fusese dat în folosință biroului de turism pentru tineret înființat de comuniști. În 1999, BTT s-a asociat cu un grup de firme coordonat de omul de afaceri Bartolomeu Finis. Firmele au dat apoi în judecată BTT pentru că nu ar fi respectat condițiile asocierii și au cerut daune mai multe active, printre care și terenul. Pentru că nimeni de la BTT nu s-a prezentat la proces, cele 7 hectare au ajuns la afaceriști. Artă românească contemporană, modernă și de patrimoniu. Astea pot vedea pasionații de frumos dacă merg în această săptămână la Art Safari Bucharest, cel mai mare târg de artă.